Salut și bine v-am găsit la primul episod din cariera noastră cu Real Madrid. La cererea voastră facem această carieră. Deci, da, am ales Real Madrid pentru că a fost cea mai votată echipă. Și trebuie să facem ceva transfer la această echipă. Îl vom da pe Lucas Vazquez. Vom pune pe lista transferuri. Pe Karim Benzema. James rămâne. Toni Kroos rămâne. Modric e cam bătrân și de asta o să-l punem pe lista de transferuri. Carvajal și el. Și Marcelo va rămâne. A, nu. Bă, da, Marcelo. Nu cred că va fi de acord, va avea o mărire de salariu. Așa. Thibaut Courtois va fi și el pe ăsta transferul, deoarece nu prea îmi place cum joacă în realitate. Deoarece își ia foarte multe goluri aiurea uneori. Marco Asensio, nu știu ce să zic, îi vom mai da o șansă. 136.000. Vinicius Junior rămâne, Valverde rămâne, nu știu de ce se vede jocul așa. Voi încerca eu să fac pentru episodul următor ceva. Pe Reinier îl vom pune pe lista transferuri, iar lui Rodrigo îi vom da un nou salariu. Și cam atât. Vom da primul meci, vom simula. Președin că o să câștigăm cu 3-0. V-am zis că o să câștigăm cu 3-0. Așa. Cred că am primit ceva oferte pe Modric. Da, de la Barça și pentru Vasquez de la Sporting. Vom da, vedem dacă vor să negociem și acceptă. 39 de milioane. Și cei de la Sporting au acceptat și pentru Lucas Vazquez 19. Să spuneți și voi ce jucători ați vrea să transferăm la această echipă. Eu momentan aș vrea să-l iau pe nimeni altul decât Ronaldo. Așa. Vom da 100. Vreau 157. Vom da 146. Și vine Cristiano Ronaldo, primul transfer. Ronaldo se transferă la cei de la Real Madrid. Benzema acolo va intra James Rodriguez, Toni Kroos. Se avem nevoie neapărat de un atacant. Și cred că acela va fi nimeni altul decât Kylian Mbappé. Mbappé are 90 overall. Vom da 88. Și acceptă Kylian Mbappé. Și avem meci cu Ajax pe care îl vom juca. Așa. Isco va veni și el în loc de Luka Jovic. Casemiro, oare l-am pus pe lista transferuri? Da. Hai să vedem dacă suntem pe Haig. Da, Haig 2 minute. Seedline. Și să dăm drumul la meciul cu Ajax Amsterdam. Noi vom juca în kitul acesta albastru. Iar ei vor juca în kitul normal. Un 4-2-3-1 alinea de cei de la Ajax. Și să dăm drumul la meci. Uitați ce grafică bună are acest joc. Mbappé până la Hazard. Hazard. Am uitat să dau numerele la jucători. Ronaldo. Mbappé, dar greșește acolo Mbappé. Toni Kroos recuperează. Hazard. Cu James Rodriguez. James Rodriguez în față pentru Cristiano Ronaldo și scoate cornerul. Acum nu va bate Sergio Ramos, va bate Toni Kroos. Doar ce bate foarte bine. Bate Toni Kroos până la Mbappé, aproape să marcheze francezul. Acum Huntelaar în duel cu Marcelo. Recuperează Marcelo. Ronaldo. Pasă la Carvajal. Carvajal cu Mbappé. Dar nu știu de ce Mbappé încă nu se descurcă foarte bine. Ronaldo. Cu Eden Hazard. Ronaldo din nou. Și trage Ronaldo. Apără Onana.
Și Veltman dă mingea în corner. Îmi bate scurt până la Toni Kroos, dar nu știu ce a făcut acolo Toni Kroos. Marcelo și Ronaldo acum. Foarte bine apără Onana acolo. Marcelo cu Bale. Sergio Ramos. Mbappé. Hakim Ziyech. Combină cu Kylian Mbappé. Mbappé mai departe pe la Cristiano Ronaldo, care marchează pentru 1-0. Și Real Madrid se detașează la un gol de cei de la Ajax Amsterdam. Real Madrid joacă în deplasare, dar încă nicio ocazie n-au avut pe parte cei de la Ajax. Acum Tagliafico. Carvajal în duel cu Veltman. Carvajal se lasă legea avantajului. Acum Ziyech. Wow, ce-a încercat acolo David Neres, era să-mi dau autogol. O foarfecă făcut acolo de David Neres, dar Thibaut Courtois a apărat. În joc pare destul de bun Courtois. Și acum Sergio Ramos pornește un contraatac. Dar nu prea are viteză Sergio Ramos. Și acum Blind. Repriza a doua. Nu face și ceva schimbări, cred. Să vedem pe cine să băgăm. Vă băgați pe Marco Asensio în loc de James Rodriguez, pentru că n-a jucat mai nimic în acest meci. Și va ieși și Varane și va intra aici nimeni altul decât Eder Militao. Să dăm drumul la repriza a doua. Ronaldo combină cu Militao. Militao mai departe pentru Carvajal. Carvajal cu pasă până la Bale. Bale greșește pasa pentru Toni Kroos. Toni Kroos cu Carvajal. Centrarea din partea spaniolului. Apără Onana. A încercat o centrare pentru Eden Hazard acolo. Toni Kroos. Sau Carvajal parcă era. Acum Marcelo pentru Sergio Ramos. Ramos cu Toni Kroos. Kroos greșește și dă la Van de Beek. Un jucător foarte bun. Vedeți ce viteză are Van de Beek, rămâne la minge, dar Marcelo se recuperează. Courtois, Carvajal, cu Kroos, Neres acolo aproape să recupereze. Asensio, cu Eden Hazard. Hazard cu Ronaldo. Ronaldo greșește și atacul celor de la Ajax. Bine acum, dar Militao este acolo. Huntelaar și din nou Militao. Foarte bine se descurcă brazilianul și acum o pasă pentru Marcos Asensio. Asensio aproape să recupereze acolo. Carvajal. Un lung de linie pentru Hazard. Acum Blind. Pieri. Nu știu cum se pronunță mai exact acel nume. Mbappé. Și acum Veltman. El Tagliafico. Mbappé. Combină cu nimeni altul decât Gareth Bale. Bale a încercat o pasă scurtă pentru Cristiano Ronaldo, doar că a ieșit foarte bine Onana și reține acest balon. Acum Marcelo, Militao, David Neres acum. Și este faul pentru cei de la Ajax, care îl va bate Ziyech. Huntelaar pierde acolo balonul. Și Mbappé scapă pe contraatac foarte rapid francezul, dar deposedat foarte bine acolo. Și acum Veltman pierde în duel cu Ronaldo. Ronaldo combină cu Hazard. Hazard în duel cu Tagliafico. Lasă în spate pe Tagliafico. Dar pasa lui Eden Hazard nu ajunge unde trebuie. Și intră Quincy Promes la cei de la Ajax. Și acum Tagliafico. Cred că ultima fază a acestui meci. Labdiai și se termină meciul. Câștigăm și cupa amicală. Foarte bine s-au descurcat jucătorii celor de la Real Madrid. Ajax Amsterdam a avut doar o ocazie pe poartă. Acea foarfecă din partea lui David Neres, care a apărat-o Thibaut Courtois. Și vedem aici, au câștigat, Celta Vigo a câștigat, Mallorca a câștigat, Copenhaga a câștigat, West Bromwich au câștigat în duel cu Zagreb, Gladbach pierde în duel cu Lokomotiv Moscova,
Fenerbahce câștigă. Basel câștigă în duel cu Manchester United. Toulouse bate Getafe și Sheffield United bate pe Proximamente, nu știu ce este acea echipă. Vedem dacă mai primit ceva oferte pe jucători. Și au venit foarte multe oferte. Vedem câte avem pe Mariano. Sunt două pe Mariano. Vedem care dispune mai mulți bani. 20. Și altă de 23. Dacă Swansea dau mai mult, au dat. Așa, și să vedem și cei de la Salzburg. Ne uităm aici. 26, 23. Va pleca la Swansea City Mariano Diaz. O ofertă pe Militao, pe care nu l-am pus pe lista de transferuri. 27-300 de la Napoli. E o ofertă foarte bună și de asta o să-l dăm. Avem o ofertă pe Thibaut Courtois 21 și 21. Liverpool dacă ar vrea să dea mai mult. Așa, și cei de la Bayern München cât ar da pe el. Liverpool a dat 25. Îl vom da la Liverpool și o să încercăm să-l aducem pe Alisson ori pe De Gea. Reinier pleacă la Brescia. Carvajal să plece la Everton. Dacă vor mai mult Everton să-l dea. Nu. Casemiro 30, Arsenal acceptă mai mult. Și pe Karim Benzema 54 de la Borussia Dortmund îl luau pe Haaland. Nu știu de ce mai vor încă un atacant. Și Casemiro pleacă pe 36 de milioane. Iar Benzema 60 îl vom da. Și atunci ce să-l rămâne pe Haaland? Haaland. Acum să vedem unde este. Cred că este un pic mai... Este Havertz. Haaland. Are doar 73. Îl vom evolua noi. 19 vrea 28. Vom da 24. Tot 28. 27. 28. Și vine. Acum să căutăm un portar. Vom face noi așa. Să punem max rating să fie de 95 și până în 85. Noi era niște statistici foarte bune. Are și pe defense. Buffon. E bătrân. Courtois l-am dat la Liverpool. Tottenham l-au pe Lloris. Oblak. Ter Stegen. Alisson și Handanovic. Cred că varianta cea mai bună ar fi să luăm pe Manuel Neuer. Ori pe David De Gea, că în viața reală se zvonea că ar veni De Gea. Hai să luăm pe David De Gea. Am încercat 34 și vine David De Gea. Noul nostru jucător, David De Gea, vine la echipă. Și are numărul 9. Nu se pune și numerele. Dacă tot am observat la De Gea care numărul 9, 1 pentru Marcelo, 4, Carvajal cu 5. Eden Hazard va avea numărul 10, iar Cristiano Ronaldo îl va avea pe numărul 7. Mbappé. Cred că ar avea mai bine Mbappé 10, Eden Hazard 17, Bale 11. Nu, lui Mbappé am putea să-i dăm numărul 9. Iar lui Eden Hazard îi vom lăsa 10-le pe care le are Areola. James Rodriguez va juca cu numărul 17. Toni Kroos 8. Și acum să-l antrenăm un pic și pe Holland. Erling Haaland. Norvegianul va trebui să crească foarte mult. Să scuzați sunetele care se aud pe fundal, n-am ce face. Și crește aici pe shooting, are 71 și 77 pe heading. Acum îi vom da tot lui Haaland un all-around și crește la 74 OVR. E crescut acolo și viteza. Sergio Ramos are 92 pe defense. Îi vom da tot un all-around. Deoarece mi se pare că cresc mai rapid jucătorii dacă apeși pe all-around acolo. Attacking și crește la 75. Are 82 la ball control. Și să vedem dacă mai avem
Ce să mai dăm? Asta ar fi pentru Areola. Și vom da lui Areola. Face 83. Va fi o rezervă foarte bună. Și în episodul următor, cred că vom juca cu Sevilla și cu Atletico Madrid. Și vom face transfer cum zice, ce vreți voi. Cu a fost George pe data viitoare. Bye!